dimineața în Hulumale. E ziua plecării, mai avem încă o oră și un sfert până când ne scoate, când facem check-out-ul din hotel și căutăm și noi o cafea să vedem. Da, sunt taximetri aici. Da. Da, ăsta e Hulumale dimineața. Și ne pregătim de plecare. Dar înainte vrem să bem și noi o cafea. Tot căutăm o cafenea. Căutăm un anumit gen, am văzut o cafenea super în mare, avea uniforme, chelnerițele, Da. erau aer condiționat, era curățenie de aia așa de... Aici sunt mai așa, încing oamenii cu mâna în fasole și cu pâinicele lor. Eu nu sunt obișnuit, sunt un pic mai sensibil. Da. Fiecare cu obiceiurile lor. Sunt obiceiurile locului. Da, cred că e balconul omului. Mi s-a părut că ar fi o terasă micuță, dar nu. Sunt magazinele alea pe colț unde putem să luăm croissante pachetate. Să mergem acolo. Da. Unde acolo poate găsim și cafea. Unde am mâncat noi aseară. Așa acolo sunt micuțe cafele. Acolo unde am mâncat noi Da, peștele. chiar tu ai zis că sunt micuțe la cafele. Păi nu, că am băut ciocolată caldă, mă gândesc că cafea o fi altfel. Chiar aseară ne-a dat o ciocolată caldă, o jumătate de păhăruț. Foarte mic, așa că la bebeluși. Nu știm la cine să dăm umbrelele. Umbrelele astea mi le-au dat doi spanioli și nu știm la cine să le dăm, pentru că în aeroport ne temem că ne cere bani pe ele să le transporte și... Nu e vorba de bani, nu ne le acceptă. Că noi nu avem bagaj de cală. Și în cabină în niciun caz nu le acceptă, că au șpiți. Dacă erau mititele, da. Ne-am îndepărtat o glumă de strada noastră. Aia este. Are cum să fie aia, că atunci ar fi asta strada de cumpărături. De asta nu este. Pe atunci trebuie să mergem din nou la mare. Ne rătăcim pe aici și mai avem doar o oră până ne scoate bagajul din hotel. Uite și aici cafenea. Da. Și nu-i nimeni. Hai tu. Mâncare te-ai dat. Păi și acolo arată cafea. Ok. Eu văd paharele de acolo la De fund. plastic? Da. Indiana acolo. Hai că poate luăm de aici. Hai că ne-am ales o cafenea. Cam așa e. N-am gustat încă pentru că e fierbinte. Să iau și un pic de apă. Gata, părăsim Hulumale și mergem spre aeroport. Filme asta. Asta e hotelul nostru. Airport, please, yes. Curățel. Nu știu de ce am impresia că am uitat ceva.
impresii din taxi, acești oameni pe mofaurile lor, pe motoretele astea. Da, hai, blocuri de locuință ca la noi, așa, cam cu 3-4 etaje, 1, 2, 3, 4. Și arată construcții trainice, așa, nu? Aoleu, ce rău, îmi pare că n-am intrat într-o scară de asta de bloc, să urc așa prin ea, să văd feeling-ul ăla. Dar în rest, uite, Străduțe, copaci. străduțe cu copăcei, așa, frumușele făcute, au nume străzile, așa, numerotate și curățenia este ok, nici de cum nu seamănă cu țări egiptene, cu Hurghada, cu altceva, ci nici înghesuiala din Male, nici pe departe. $85 de rufii plătim de la hotel până la taxi. Deci noi am schimbat rufia cu 17. Deci 85 împărțit la 17, ăsta e prețul. Revedere, ocean. Uite că s-a retras apa. Uite ce valuri. O ultimă privire spre Oceanul Indian, în care ne-am bălăcit vreo 2 săptămâni. Că a fost frumos. Apă. Asta e podul. Noi suntem pe pod acum. E chiar baza podului și după aia urcă sus. Da. Gata, am ajuns în aeroport. De aici se ia feribotul pentru Male. Male aeroportul. Gata, aici coborâm. Ai plătit, omule? Thank you, sir. Aia roșie ai? Eu am astea. Ok, avem totul cu noi. Ne tot numărăm bagajele. Acum ne așteaptă vreo câteva ore de aștept. Adică trebuie să așteptăm vreo câteva ore până la îmbarcare. Să mergem acolo să filmăm feriboturile astea frumoase. Da? Nu? Hai să vedem. După aceea. Deci să știm, aici sunt plecările, cred. Păi ăsta nu e cu terminal, că e micuț aeroportul, deci e unul uite, aici singur. intrarea de siguranță, dar nu avem niciun motiv să mergem acolo. Hai să cunoaștem mai de vreme. Mai plimbăm un pic. E bine, asta e strada, acolo nu pot să intru pe trotuar că e închis. Pe acolo să intru? Da. La trecerea de pieton. Prea frumos ăla să nu-l filmăm. Mai scoatem și nisipul din roțile geamantanelor, că prin Guraido numai prin nisip le-am târât.
Hai că ne-am găsit un cărucior pentru bagaje. Wow, ce super arată. Da. Ăsta e aeroportul din Male. Male, Hulumale, e același. Ce am acolo? Așa, super. Așa Mă îngrijesc că da. Mamă, ce arde soarele. Bagajele noastre. Ne-a bronzat bine. Nici noi nu ne dăm seama când ne-a bronzat până când nu vedem și noi anumite părți din corpul nostru pe care nu putem să le arătăm în video. Când ne dăm slipi jos. Aoleu, aia e pe românește, eu am zis pe maldeviană. Și Atunci se vede. Atunci vedem cât de suntem de negri, foarte negri. Mie îmi pare rău că plec, dar nu din Maldive, ci de pe insula Guraido. Mi-a mers rău de tot la suflet. Plaja aia, fără pic de piatră, fără pic de animal în ea, e super. Cu valuri transparente. Super, super. Acum mai avem o săptămână în Dubai și gata. Zburăm acasă. Ultimele imagini din Maldive. Era ploua de-a rupt aici și acum este soare, dar mai apar și nori din când în când. Au. Mamă, ce de iahturi! Uite, cu ăsta trebuia să faci. Uite câte iahturi. Wow, cum arată ăștia. Ia. În resorturi, deci să vedem cum arată oamenii care dau 1000 de euro pe noapte. Chiar o să ne uităm la ei. Super. Mi-a blocat toată imaginea spre insulă. S-a așezat ăsta aici cu iahtul lui și mi-a luat imaginea. Da, ce să mai filmez eu încolo, că nu mai văd de el. Gata, hai că pleacă iahturile. S-au urcat doi arabi, o arăboaică și un arab și gata. Pur și simplu, tot iahtul pentru doi. Pentru un cuplu. Și pe ăsta la fel. Un alt. Oameni cu bani. Ce feribotul nostru. Ăla. Noi am mers cu de alea albastre. Feriboturile alea locale. Ia uite aici. Mașinuțe de apă. Ăștia se îndreaptă, bineînțeles, spre resorturile alea extrem de scumpe, unde dai 1000 de euro pe zi. Sau chiar, cine știe, cu 1000 de euro poate că îi jignesc, unde dai 10.000 pe zi. Sunt resorturi extrem de scumpe în oceanul ăsta. Super, frumos. Am avut o vacanță minunată. Acum să vedem ce ne oferă Dubai. Nu am fost niciodată, așa că îl lăsăm să ne surprindă.
În scurt timp vine și avionul nostru. Așa că ne luăm la revedere de la Maldive. De aici și pentru altă categorie de oameni, bărcuțe mai micuțe, tot felul, pentru toate buzunarele. Și asta e minunat, pentru că toată lumea poate să se bucure de minunățile naturii. Superb! Mamă, ce e în aeroport! Pe acolo poliția îmi dirigează circulația. Tu ai văzut ce e acolo? Aha. Da. Mergem la ferii local să vedem. Am înțeles că sper de euro pleacă spre mare. Da, bine, noi de aici am luat feribotul. Doar că... Nu știu, mi-a tână. Doar că atunci când am luat noi feribotul era noapte. Acum vedem și noi un pic mai bine aeroportul. Că atunci a fost totul pe repede înainte. Păi ăla e speedboat-ul care vine acum. Da, da. Ca să mergi cu feribotul de la aeroport până în orașul Male, atenție, între ora 5:30 și 6 costă 20 de rupii și între 6 și 12 costă 15 rupii. Deci este o jumătate de oră unde cu 5 rupii mai mult. Da. Mult trafic aici cu bărcile astea. Unele vin, altele pleacă. Continuu. O mulțime de oameni vin și pleacă de pe insule. Hai să mergem să facem check-in-ul. Am stat destul să privim oceanul. Bye bye ocean. Hai că mergem la check-in. Mamă, ce e aici? Hai că rămânem aici. Uite câte rânduri de cărucioare. Da, da. Check-in-ul și gata. Bye bye Maldive. Hai că mergem să ne îmbarcăm. Aici arată plecările pe malul oceanului. Acolo e oceanul și aici aeroportul. Iarăși face asta așa, pâlpâie GoPro-ul ăsta. Da, uite, de aici am luat noi SIM-ul când am venit, Oredo sau ăsta la altul, Diragu. Sunt două companii pentru SIM card. Am luat cu $50 100 de giga, dintre care, nu știu, sunt împărțiți 70 de giga pentru social media și 30 de giga nu știu, să poți încărca video-uri. Băi, parcă ne știu ăștia, nu știu, sau după link-ul în care merge, sau după... Unul n-a venit la noi să schimbăm bani sau să ne dea astea. Când am venit de la avion, au sărit pe noi 100. Da, da, exact. Acum, unul n-a venit la noi. Așa e, parcă știu. Păi ei știu când aterizează avioanele. Acum nu a aterizat niciunul. Toți pleacă. Așa e. Uite,
Astea sunt insulele. Deci aici în Maldive noi am fost într-o zonă cam la 30-40 de kilometri de aeroportul de sunt bărci. Pentru cele mai depărtate de sute de kilometri există aici domestic flights, unde se zboară numai cu avioane de apă și o să mă duc să mă interesez cam cât ar costa un astfel de avion. Filmează localitățile astea. Cabin crew goes in flight and cross check. Ladies and gentlemen, once again, very good evening and welcome aboard this Airbus 321 aircraft Wizz Air Abu Dhabi. And I'm joined by Mansi, Susana, Lenka, and Winnie. All of these cabin crews are mainly trained for safety. Make sure to follow their instructions throughout the duration of the flight. And in preparation for takeoff, make sure your seatbelt sign off securely. Deja se vede Abu Dhabi. În sfârșit aterizăm după 5 ore de zbor. Gata. Aterizăm după 5 ore de zbor. Aterizăm. De aici, din Abu Dhabi, trebuie să fugim repede, să prindem autobuzul spre Dubai. Și mai mergem și cu ăla încă vreo oră jumate. Și este 12 noaptea. Deci în Dubai o să ajungem pe la 1 jumate. Gata, am aterizat. A pus roțile jos. Am aterizat pe aeroportul din Abu Dhabi după 5 ore de zbor de la Male. Și acum mergem să luăm autobuzul spre Dubai. Facem vreo oră jumate. Deci o să fim la 1 jumate noaptea în Dubai. Ladies and gentlemen, welcome to Abu Dhabi. It is now 37 minutes past 11 in the evening. On behalf of the entire team today, we would like to thank you for choosing to fly with Wizz Air Abu Dhabi. Have a pleasant stay in the United Arab Emirates. Those of you on your return journey, welcome home. Thank you. Acum este ora 12 noaptea. Trebuie să alergăm repede, să prindem buzul. Mamă, ce viteză avem! Da!
Hai să vedem. Oh my... N-ai cum decât să te chinui. Oh my god, trebuie să te strecori. Am pus piciorul pe dreaptă. E aproape, prima. Să nu rup Să fac o patul. tracțiune. Ai reușit? Uită-te. Olo, nu te văd. Hai aici în colț și Ia. filmează de aici așa. Oh my Mai god. strângeam așa. Aia este. Cu care picior să ridic stângul sau dreptul înainte să urc? Trebuie să-mi trag cu piciorul genunchiul. Asta e camera RBNB. Prima și ultima. Oh my Și god. acum, am eu fundul mare, dar mi-e greu să mă răsucesc. În sfârșit, iuhu, ai reușit să te urci în pat. Da, acolo dai de ventilatorul ăla care ce suflă. vinul aer rece de acolo. Suflă atât de tare, Și rece, acum rece. coborârea. Hai să te Dacă văd. mă pun cu capul la perete, am îmbulinat-o aici rămân, că Nu pot, are nu loc. pot să-mi răsucesc de umeri. Iar pune-te. Ia. Vezi să nu-i le dărâmă Deci ăștia trebuie pe... de aici să mă răsucesc, că dacă mă răsucesc de jos, am îmbulinat-o. Gata, am reușit răsucirea. Asta trebuie să arătăm și la Airbnb la ăia să vadă ce prostie, 80 de euro. Am dat 80 de euro pe prostia asta. 80. Noroc că n-am burtă mai mare. Da, că altfel rămâneai înțepenit. Și acum trebuie să mă las în tracțiune, n-am ce face. Rămâneai înțepenit între perete și pat. Că am rămas înțepenită. Că eu sunt mai lată un pic în șoldă și am rămas înțepenită. N-ai mă filmat. Au! Hai că mi-am reușit să-mi trag piciorul. În sfârșit, iuhu! Uite că când stai lateral, cum se vede, Doamne. Ha? Cum se vede că stai lateral, ce mic e locul, e groaznic. Fugim în lume. Fugim. Ne pregătim evadarea de aici. Gata. După 2 ore de stat aici în blocul ăsta, ne-am speriat. Suntem așa de dezamăgiți încât am plecat, cu toate că suntem rupți de somn. Dar plecăm să căutăm alt hotel. Pur și simplu. Am plătit pe 2 zile și am stat doar 2 sau 3 ore maxim, pentru că am ajuns la 3 dimineața. Așa că n-am avut încotro atunci, așa că plecăm acum. Deci că nu-i departe metrou. Da, e acolo? Aveți că vine mașina. Așa că cu cântec înainte, spre alt hotel. Și adio Airbnb. Prima și ultima oară n o să mai luăm decât prin Booking. Gata. Cu cartierul pe din afară e ok, în blocul ăla mare din față, acolo am stat. Înăuntru e dezastru. Dar aici afară e un cartier îngrijit. Aici e un mall, ceva. Metro. Ah, bus. Și de unde luăm cartelă? Ah, here. Okay, okay. Ok. Na, ăsta e... Mergem să luăm o cafea de aici și ne continuăm drumul în căutarea hotelului. Păi scriu plecăm, că nu ne place. Păi nu, e imposibil să Plecăm de la stăm. camera ta, nu ne place. Am stat de nevoie, că am ajuns la 3 dimineața și ce să facem? Am așteptat să răsară soarele ca să putem ieși, să ne orientăm și noi un pic pe aici, prin jur. Gata, e suficient. Gata, uite, am luat metrou pe acolo, pe sus am mers și ne ducem spre un hotel de 4 stele. Grand Hotel Residence sau Excelsior, parcă.
Ne-au oprit niște români, adică noi am oprit pe ei și ne-a dat speranțe, ne-a arătat poze de pe telefon, a zis că e mâncare excelentă. O, Doamne, după experiența de Camerele ieri. uriașe. Aolo, s-am scăpat de acolo din ghetoul ăla. Nu știu cum am nimerit acolo. 2 ore, cred că 2 ore am stat, sau 3 maxim. De la 3 dimineața până s-a făcut lumii, până la cântarea Moezinului. Nu mai știu. Am fost rupți. Oricum nu aveam încotro unde să ne ducem la 3 dimineața, unde. Așa că, cum s-a făcut ziua, gata, am fugit de acolo. Dubaiul, o altă parte a Dubaiului. Prima dată am fost acolo în cartierul muncitorilor și acum am ieșit un pic într-un cartier mai frumos, de o calitate mai superioară. Asta e Excelsior's Hotel. Clădirea asta așa cu geamuri albăstrui. Uite câta clădirea. S-o găsit și pentru noi o cameră aici. Una frumoasă. Nu ghetoul ăla în care am nimerit din greșeală. Wow, uite ce intrare așa, cu arcade. Oh, asta e intrarea. Wow. Recepția. Oh, asta da. Ăsta da, hotel. Uite ce lift. Gata, am rezervat camera. Să vedem dacă ne lasă. Să vedem dacă ne lasă să intrăm înainte de 12 în cameră. Wow! În sfârșit avem un hotel de 4 stele. Abia aștept să-mi fac un duș. Wow. A fost o călătorie lungă de la Male până aici și am mai dat greș și cu hotelul ăla, nu ne-am odihnit deloc. Suntem rupți, dar urmează un sejur plăcut în hotelul ăsta, frumos. Gata, urcăm cu liftul! Wow, câte etaje are, fii atent! În noul nostru hotel de 4 stele. Au ajuns sus. De la hotelul de un sfert de stea. Da, chiar, ce un sfert de stea? Ăla n-a avut niciun sfert. Aici. În partea asta? Da, e frumos hotelul ăsta. Ia, lasă. Și jos cum se vede mare. Da, foarte frumos. Mamă, câte etaje. Fii atent de unde venim, de acolo. Oh! Suntem în vârful. Ia uite aici, exact sus. Avem și piscină și saună. Tot ce trebuie. Tot ce trebuie. Mamă, cât e liftul. Ăla e liftul. Asta e camera? Hai să vedem cum e camera, că acum e acum. Stai să bag să fie curent. Da. Miroase. Intră tu și vezi. Lasă asta aici. Hai să vedem. Wow. Da, asta da, cameră mare, nu cotețul ăla în care am stat 3 ore. Nu miroase un pic ca mucegai? Nu e mucegai, cu ce au spălat ei, este parfumul ăla de curățenie. Așa ceva nu văd niciodată. Mamă, tafătoliu, fii atent. Cu tafătoliu. Și care și saună. Pat, de ăsta mare așa. Are saună, King piscină. bed.
Și sauna și piscină, au zis, nu? Hai să văd baia. Că e importantă și baia. Da, e ok, uite. Asta e baia. Și duș? E acolo în spate. Au cadă. Nu știu dacă e caldă, o să văd acum. Da, da, este. Ok. Uite, aici are și... Astea sunt foarte frumoase, dulapurile. Și aici are și seif. Da? Seif, da. Și avem unde să ne punem toate astea. Da. Eu am văzut că are chestii de la de cafea, dar... O să vedem noi, trebuie să despachetăm. Acum suntem oricum destul de obosiți. Dar standardul este altul, clar. Uite aici, cafea, puteți să ne facem singuri și cu apă. Mhm. Și Nici n-am Nescafe, văzut așa. super, super. Da. Dar e cam rece, trebuie să facem cu asta. Păi e aer condiționat, probabil că este foarte rece. Hai să vezi ce se vede de la etaj. Ah, avem și aici o... Wow, chiar că ăsta e view, ce-or fi alea? Se vede frumos, să știi, Da. până departe, de acolo zgârienorii. Frumos. Uite metrou, unde e cupola aia așa. Ah, da, da, uite, îl văd și se mișcă acolo. Da, metroul suspendat, electric, fără șofer. Da, hai să ne odihnim un pic, că eu sunt terminată ca bateria.